În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Doamne, Iisuse Hristoase, unule născut Fiule și cuvintea lui Dumnezeu, care însuți ne-ai dat cuvânt prin robul Tău Siluan, a ne ține mintea într-o smerenie cea mai adâncă decât iadul, și a nu deznădăjdui de milostivirea dragostei Tale, cele mai presus decât cerurile. Izbăvește-ne din iadul deznădejdii, ca să cântăm Ție, Domnului și Dumnezeului nostru, Aliluia! Din pricina păcatelor, dragostea oamenilor s-a răcit și s-au împuținat căile de la inimă la inimă. Dar Tu însuți, Hristoase, Te faci neîmpuținată cale ce apropii și unești în iubirea Ta pe toți cei care cu dreaptă slăvire cântă, Iisuse, calea de la inimă la inimă, Iisuse, calea de la moarte la viață, Iisuse, calea din iadul deznădejdii la raiul smereniei, Iisuse, puntea peste prăpastea întristării, Iisuse, scara spre cerul nepătimirii, Iisuse, crucea de unire între creație și dumnezeire, Iisuse, chipul ce naști în om, dumnezeiască asemănare, Iisuse, chipul ce te pecetluiești în inima smerită, Iisuse, chipul ce luminezi pe cei din întuneric, Iisuse, chipul ce descoperi însuși chipul omului, Iisuse, chipul ce strălucești și în iadul deznădejdii, Iisuse, răsăritul păcii și bucuriei duhovnicești, Iisuse, Doamne, calea, adevărul și viața, miluiește-mă! Nu vom scăpa de deznădejdea ce ne împresoară decât lepădându-ne de noi înșine și alergând spre lumina feței lui Hristos în cântarea Aliluia. A purta crucea dragostei lui Hristos este calea izbăvirii din iadul deznădejdii, calea prin care lăsăm în urmă omul cel vechi și în rugul aprins al veșniciei ne sălășluim cântând. Iisuse, adevărul ce ne renaști la viață, Iisuse, adevărul ce ne izbăvești din iadul deznădejdii, Iisuse, adevărul ce luminezi și învii, Iisuse, adevărul ce ni te faci împărtășire, Iisuse, adevărul ce ne prefaci mintea, Iisuse, adevărul ce ne hrănești duhul, Iisuse, adevărul ce risipești de la noi înșelarea, Iisuse, adevărul ce ne întărești a purta crucea iubirii, Iisuse, adevărul ce ne izvorăști harul, Iisuse, adevărul ce ne faci vii, Iisuse, adevărul ce ne transfigurezi chipul, Iisuse, adevărul ce pogor de sus, Iisuse, Doamne, calea, adevărul și viața, miluiește-mă! Lumea e un prag al trecerii în veșnicie și Tu însuți, Hristoase, ești viața cea de dincolo de hotarele firii, prin care și noi pășim într-o bucurie a învierii cântând, Aliluia! Taina morții este taina trecerii în hotarul veșniciei, prin înfricoșata judecată a iubirii, ce arde tot rodul și voia celor potrivnice firii, iar taina învierii este taina închinării voii, prin care omul se face altar al dumnezeieștii prefaceri și mădular al trupului lui Hristos cântând. Iisuse, viața ipostatică, cea din izvorul dumnezeirii, Iisuse, viața ce ne treci peste hotarul morții, Iisuse, viața ce ne treci în icoana iubirii dumnezeiești, Iisuse, viața întru care ne aflăm împlinirea, Iisuse, viața ce covârșești
deznădejdea lumii, Iisuse, viața ce înalți pe cei smeriți, în icoana iubirii, Iisuse, viața ce pogori în lume, focul ceresc, Iisuse, viața ce reverși în inim apa cea vie a Duhului, Iisuse, viața ce hrănești mădularele bisericii, Iisuse, pomul vieții, Iisuse, arca învierii, Iisuse, pâinea nemuririi, Iisuse, Doamne, calea, adevărul și viața, miluiește-mă! Înfricoșata prăpastie e pusă între iadul deznădejdii și raiul smereniei, pe care nimeni nu o poate trece fără să te aibă pe tine, Hristoase, drept cale, încântarea, aliluia! Nimeni din cei căzuți nu se poate ridica singur, nimeni nu poate să se schimbe pe sine, nici să ocolească focul nestins al conștiinței, prin care numai Tu, Hristoase, ne treci nevătămați, arătându-ne calea spre viață prin sfintele Tale taine. Iisuse, calea de unire a celor despărțite prin fire, Iisuse, calea de unire a celor dezbinate prin păcat, Iisuse, calea în care nu încape decât binele, Iisuse, calea ce treci prin răstignirea voii, Iisuse, calea ce duci spre învierea iubirii, Iisuse, calea de taină a îndumnezeirii, Iisuse, calea înfierii dumnezeiești, Iisuse, calea iubirii sobornicești, Iisuse, calea nașterii de sus, Iisuse, calea pe care Duhul Sfânt ne călăuzește, Iisuse, calea ce odihnești binecuvântarea Tatălui, Iisuse, calea iubirii de oameni, a Sfintei Treimi, Iisuse, Doamne, calea, adevărul și viața, miluiește-mă! Toată cunoștința deșartă ne este de nu ne împărtășim de adevărul ipostatic, prin care a zvârlim masca păcatului și ne luminăm a cânta aliluia! A te cunoaște pe tine, împărtășire de viață veșnică ne este nouă, celor din groapa deznădejdii, și a te vedea este tot adevărul la care Duhul Sfânt ne călăuzește. Și așa, iubirea lui Dumnezeu Tatăl în lume se mărturisește și odihnește în inimile celor ce cântă. Iisuse, adevărul ultim, Iisuse, adevărul în deschidere necuprinsă, Iisuse, adevărul a tot cuprinderii dumnezeiești, Iisuse, adevărul ce ne deschizi ochii inimii, Iisuse, adevărul chipului lui Dumnezeu, Iisuse, adevărul ce încap taina dumnezeiască, Iisuse, adevărul ce izvorăști toate tainele, Iisuse, adevărul ce risipești toate chipurile înșelării, Iisuse, adevărul cel ne împlinești ființă, Iisuse, adevărul fără de care zăcem într-o deznădejde, Iisuse, adevărul cu dumnezeiască putere, Iisuse, adevărul vederii duhovnicești, Iisuse, Doamne, calea, adevărul și viața, miluiește-mă! Necăjit și deznădăjduit ne este sufletul din pricina poverii păcatelor și a suflării vrăjmașului, celui aducător de moarte. La Tine însă, Hristoase, ne aruncăm nădejdea, ca plămădiți în trupul Tău, prin împărtășirea dumnezeștilor taine, să cântăm cântarea cea spre viață, aliluia! Cine ne va izbăvi în clipa grea a cumplitei deznădejdi, de nu vei grăbi în sus Tu, Hristoase, înghițind ceea ce este noi muritor cu strălucirea dumnezeirii Tale. Iisuse, viața ce covârșești hotarele firii, Iisuse, viața ce zdrobești lanțurile păcatului, Iisuse, viața prin care purtăm crucea învierii, Iisuse, viața dătătoare de ființă, Iisuse, viața dătătoare de chip, Iisuse, viața ce ne zugrăvești peste chip asemănarea,
Iisuse viața ce ne strălucești din chipul dumnezeiesc, Iisuse viața cea lucrătoare în voia închinată iubirii, Iisuse viața întru care murim și înviem, Iisuse viața întru care legile firii se biruiesc, Iisuse viața ce îți faci lăcaș în omul duhovnicesc, Iisuse viața chipul însuși al iubirii, Iisuse Doamne, cale, adevărul și viața, miluiește-mă! Numai cel care are calea vieții întru sine poate să o străbată fără a cădea în groapa deznădejdii, ci cu bucurie cântând Sfintei Treimi, Aliluia! Iată, viața stă la ușa inimii și cheamă pe fiecare la cina cea de taină, dar numai cei ce îi răspund și o primesc cu închinare, îi gătesc cale și o află lucrând întru ei spre desăvârșirea dragostei și însoțirea cu cele dumnezeiești. Iisuse, calea de la pământ la cer, Iisuse, calea din întuneric spre lumină, Iisuse, calea de la neștiință la adevăr, Iisuse, calea de la pofta pătimașă la dumnezeiescul dor, Iisuse, calea de la mânie la bărbăția dragostei, Iisuse, calea smereniei așternută iubirii, Iisuse, calea ce împreunesc pe om cu Dumnezeu, Iisuse, calea prin care Dumnezeu se pogoară în lume, Iisuse, calea prin care omul se ridică la Dumnezeu, Iisuse, calea cu unic sens a iubirii, Iisuse, calea libertății fără umbra păcatului, Iisuse, calea ce unești vremelnicia cu veșnicia, Iisuse, Doamne, calea, adevărul și viața, miluiește-mă! Ruptă de chipul iubirii dumnezeiești, voia omului căzut, rătăcește fără odihnă în pustiul nerodirii și deznădejdii, însă întoarsă cu fața spre adevărul Hristos, înflorește în bucuria cântării, Aliluia! Taie de la mine, Hristoase, cu sabia cuvântului Tău, toată neștiința aducătoare de moarte, ca să Te cunosc pe Tine, viața cea veșnică și să cânt. Iisuse, adevărul ce luminezi în sfeșnicul bisericii, Iisuse, adevărul lumina lumii, Iisuse, adevărul ce nu suferi schimbare, Iisuse, adevărul ce nu cunoști împuținare, Iisuse, adevărul frumuseții mântuitoare a iubirii, Iisuse, adevărul voii dumnezeiești, Iisuse, adevărul isihiei de sus, Iisuse, adevărul credinței arătat nouă ca pomul vieții, Iisuse, adevărul nădejdii umbrit de mângâierea Duhului, Iisuse, adevărul dragostei mărturisit de iubirea Tatălui, Iisuse, adevărul liturghiei dumnezeiești, Iisuse, adevărul făcut trup spre împărtășire creștinilor, Iisuse, Doamne, calea, adevărul și viața, miluiește-mă! Moștenit am legea păcatului în trup, dar prin Tine, Hristoase, am redobândit chipul cel dintâi și negrăit mai mult, pe Tine însuți Te-am aflat, viața ipostatică, împreună cu Tatăl și cu Duhul, sălășluit în inimile celor ce cântă cu dreaptă slăvire, Aliluia! Afundat-mă am în deznădejde sub greutatea păcatelor și a ispitelor și nu mai aflu în mine nicio putere de viață sau lucrare. Vino dar Tu însuți, Doamne, și omoară cu suflarea gurii Tale pe omul cel vechi, ca să nu împărățească în mine păcatul și neiubirea, ci viața Ta dumnezeiască, întru care omul din lăuntru zi de zi se înnoiește. Iisuse, viața ce ne îmbraci în dumnezeiasca iubire, Iisuse, viața ce ne acoperi goliciunea păcatului, Iisuse, viața ce Te jertfești pentru mântuirea lumii, Iisuse, viața ce ne treci peste hotarul morții, Iisuse, viața neîngrădită de hotarele legii, Iisuse, viața ce bați
în inimile încuiate, Iisuse, viața ce curge prin mădularele bisericii, Iisuse, viața de o ființă cu Dumnezeu Tatăl și Duhul Sfânt, Iisuse, chipul de unire al celor două firi, Iisuse, chipul părtășiei creației la firea dumnezeiască, Iisuse, chipul răstignirii de Fiu pe crucea iubirii, Iisuse, chipul învierii din mormântul deznădăjduirii, Iisuse, Doamne, calea, adevărul și viața, miluiește-mă! Calea spre cer trece prin pogorârea într-o smerenie și lepădarea de sine pentru dragostea lui Hristos, prin răbdarea necazurilor și închinarea voii, spre împreună viețuirea cu Dumnezeu, prin liturghisirea iubirii și isihia cântării. Aliluia! Tu însuți ești Hristoase, învierea și viața, Tu ești și calea spre răstignirea de sine, pe crucea iubirii de Fiu, calea celui ce nu caută ale sale, ci pe ale Tatălui Dumnezeu. Iisuse, calea aflată de smerenie, Iisuse, calea stropită de lacrimile pocăinței, Iisuse, calea luminată de razele dumnezeirii, Iisuse, calea peste prăpastea dintre iad și rai, Iisuse, calea de taina isihiei, Iisuse, calea deșertării de chipurile păcatului, Iisuse, calea nebuniei ce rușinează cugetul neiubirii, Iisuse, calea închinării și jertfirii voirii, Iisuse, calea sfintelor nevoințe, Iisuse, calea umblării cu Dumnezeu în inimă, Iisuse, calea iubirii ce se dăruiește pe sine tuturor, Iisuse, calea împărtășirii de însuși trupul iubirii, Iisuse, Doamne, calea, adevărul și viața, miluiește-mă! Mă arde cu dor nestins pe cetea chipului dumnezeesc, de pe ființa mea, prin care vin și eu, deznădăjduitul, la lumina adevărului Tău, Hristoase, și prescura ființei mele ți-aduc cântând, Aliluia! Mie sufletul orb, iar trupul slăbănogit și necurat din pricina multor păcate și deznădăjduiesc de a mea mântuire. Cum voi căuta dar spre lumina adevărului Tău, de nu mi-l vei străluci însus Tu, Hristoase, în pământul străin al neiubirii, de nu-mi vei arăta fața Ta cea milostivă, prin care să mă întorc la viață și să cânt. Iisuse, adevărul vederii lui Dumnezeu, Iisuse, adevărul întrupat, icoana iubirii dumnezeiești, Iisuse, adevărul dătător de viață, Iisuse, adevărul dătător de sens, Iisuse, adevărul dătător de rodire, Iisuse, adevărul dătător de împlinire, Iisuse, adevărul moștenirii duhovnicești, Iisuse, adevărul iubirii părintești, Iisuse, adevărul dăruirii de Fiu, Iisuse, adevărul dragostei duhovnicești, Iisuse, adevărul iubirii ființiale, Iisuse, adevărul trecerii pascale, Iisuse, Doamne, calea, adevărul și viața, miluiește-mă! Sfâșierea păcatului cu semințele distrugerii și dezbinării aduce suferință, dar, pironită pe crucea iubirii, aceasta se preface în fericită întristare și în dorire după împărtășirea vieții, iar strigătul deznădejdii în fericita cântare. Aliluia! Nu e nimic mai greu de suferit ca rana neiubirii ce sfâșie trupul lumii, prin care întristarea și moartea ne copleșesc, și nimic nu poate alina suferința decât însăși viața de la izvorul dumnezeirii, prin care ne înstrăinăm de toată tulburarea și vrăjmășia cântând. Iisuse,
viața ce tămăduiești rănile păcatului, Iisuse, viața ce ne ascunzi în Dumnezeu, Iisuse, viața ce oprești curgerea patimilor, Iisuse, viața ce dai sfințeniei chipul jertfelniciei, Iisuse, viața întru care răsar florile bucuriei, Iisuse, viața întru care se naște rugăciunea curată, Iisuse, viața ce ne izvorăși lumina prea curată, Iisuse, viața ce ne așezi cu Dumnezeu față către față, Iisuse, viața ce ne scoți din iad și ne învii din moarte, Iisuse, viața prin care iubim pe Dumnezeu peste toate, Iisuse, viața întru care cele două firi se împreună, Iisuse, viața întru care biserica se adună, Iisuse, Doamne, calea, adevărul și viața, miluiește-mă! O, Doamne, Iisuse Hristoase, Tu ne ești calea în această lume și în cea ce va să fie. Tu ești adevărul ce ne luminează și ne hrănește inima. Tu ești viața și învierea prin care biruim deznădejdea morții și toată judecata. Tu ești chipul înfierii prin care ne împărtășim de iubirea Sfintei Treimi și pășim în icoana împărăției, în cântarea Aliluia, Aliluia, Aliluia. Iisuse, bunule Doamne, pierdut-am și noi calea vieții, ajută-ne să ne putem întoarce la ea. Legatu-ne-a ispititorul cu minciunile lui, slobozește-ne, Doamne Iisuse, cu adevărul Tău. Omorâtu-ne-a lumea cu păcatele ei, înviază-ne, Doamne Iisuse, cu viața Ta. Duhule Sfinte, trezitorule al păcătoșilor și dătătorile de viață, ajută-ne să ne putem întoarce din calea pierzării, ajută-ne să putem ieși din minciunile lumii și ale satanei, ajută-ne să putem învia din moartea patimilor și păcatelor. Amin. Doamne, Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, pentru rugăciunile preacuratei Maicii Tale și ale tuturor sfinților, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.